Salut! În videoul de astăzi o să vă prezint câteva știri noi din cripto și apoi ne vom uita peste graficul Bitcoin și Ethereum. Înainte să începem, dacă vrei să ajungi la creșterea acestui canal, apasă pe butonul de like și lasă-mi un comentariu. Începem cu Coinbase. Rezultatele financiare arată că exchange-ul a suferit o pierdere de 1,1 miliarde de dolari în al doilea trimestru al anului 2022, deoarece bear market-ul a speriat investitorii obișnuiți. Directorii Coinbase au spus că nu este niciodată atât de rău pe cât pare. Însă, volumele de tranzacționare au scăzut cu 30% în această perioadă de 3 luni, ajungând la 217 miliarde de dolari. Utilizatorii au scăzut și ei de la 11,2 milioane care efectuau tranzacții lunare în ultimul trimestru din 2021, atunci când Bitcoin a atins un nou maxim istoric de 68.700.000 de dolari. Această cifră s-a redus la 9 milioane de utilizatori. Veniturile din comisioanele de tranzacționare reprezintă o mare parte din modelul de afaceri al Coinbase, dar mulți utilizatori tranzacționează mai puțin. Sunt curios cum va putea trece Coinbase de acest bear market. Înainte să vă explic această știre legată de un utilizator care a trollat US trimițând 0,1 Ethereum la anumite adrese de celebrități, departamentul trezoreriei SUA a sancționat Tornado Cash blocând diferite adrese. Practic, această aplicație era un coin mixer și era folosită de anumite persoane rău intenționate pentru a face dificilă urmărirea criptomonedelor în cazul hackerilor. Cel care a creat aplicația Tornado Cash este în pușcărie în momentul acesta, pe când Dokwan și-a făcut deja banii și se simte confortabil cu câteva miliarde de dolari după ce a făcut colapsul Terra Luna. Acum poate și plănuiește următoarea schemă. Practic, ce putem învăța din asta e că data viitoare, când cineva vrea să comită fapte penale sau criminale în cripto, go hard or go home. Ok, și să vedem și ce spune această știre. Guvernul din SUA cred că o să învețe că sancționarea unui coin mixer cum este Tornado Cash este ușor de spus și greu de făcut, pentru că un utilizator rău intenționat a ales să nu respecte decizia de a sancționa mixerul de monede și de a-i împiedica pe cetățenii americani să-l folosească. Acesta a trimis 0,1 Ethereum la adrese cunoscute public ale unor celebrități de top, printre care se numără și Jimmy Fallon, Logan Paul și Beeple. Aceasta este tactica cunoscută sub numele de dusting și, în teorie, aceste tranzacții ar însemna că aceste personalități publice au căzut involuntar sub sancțiunile SUA, poate chiar fără ele să știe. Nu există totuși nicio modalitate de a bloca trimiterea de fonduri către un cont și Statele Unite au fost criticate pentru sancționarea Tornado Cash, susținătorii acestuia spunând că are multe cazuri de utilizare legală, nu numai ilegal se utiliza. Și ultima știre despre care vreau să discutăm înainte să trecem în analiză. Doi dintre principalii emitenți de monede stablecoin am anunțat că vor susține pe deplin trecerea Ethereum la Proof of Stake. Tether și USD Coin susțin amândoi fuziunea mult așteptată care va avea loc la mijlocul lunii septembrie. Circle, care emite USDC, a avertizat că nu intenționează să sprijine niciun hard fork de tipul Proof of Work care ar putea apărea. Și subliniind beneficiile Proof of Stake, spune că trecerea ar putea spori scalabilitatea, reducând în același timp consumul de energie. Tether a declarat că pentru a se asigura că nu există nicio întrerupere a produselor sau platformelor DeFi, este important ca tranziția să nu fie transformată în armă pentru a provoca confuzie și daune în cadrul ecosistemului. Acum să vedem cum arată piața cripto în mare. Bitcoin la 24.750 de dolari, mare un pic până când se lovește din nou de rezistența psihologică de la 25.000 de dolari, Ethereum la 2.000 și aproape toată piața este într-o ușoară creștere. Ce am observat aici este că încă dominanța Bitcoin este și rămâne scăzută, sub 40%. După foarte mult timp putem observa că indicele de teamă și lăcomie este la valoare neutră, la 47. Chiar dacă CPI a venit cum se așteptau analiștii și BlackRock a lansat un trust privat Bitcoin Spot pentru clienții instituționali, Bitcoin a reușit să treacă peste 25.000 de dolari, acum este la 24.700. Prețul rămâne strâns între MAP 20 de zile, care e 23.443.000 de dolari și 25.000 de dolari. De obicei, o tranzacționare în intervale strânse este urmată de o extindere, dar este dificil de prezis cu certitudine direcția pe care o va lua prețul. De aceea este mai bine să stăm spectatori, cum putem observa, de exemplu, că și din ultimele 4 candele, 2 candele au fost de incertitudine.
Totuși, candela de astăzi este un inverted hammer care este un pattern bullish și ne indică că prețul poate să o ia în sus. Totuși, avem nevoie de confirmări. Și ce înseamnă o confirmare? O confirmare înseamnă să așteptăm următoarele două candele. Dacă ne uităm pe volum, putem vedea că nu este foarte mare. Și RSI-ul este în zona de 63, încă nu este în zona de supracumpărare. Și să vă spun și un posibil scenariu. Dacă cumpărătorii împing și susțin prețul peste 25.000 de dolari, Bitcoin ar putea crește până la următoarea rezistență de la 28 sau 32.000 de dolari. Aceste zone sunt zone importante unde în trecut prețul a avut o reacție. Trebuie să țineți cont și că această viziune pozitivă s-ar putea invalida pe termen scurt dacă prețul scade sub EMA de 20 de zile, mai exact 23.442.000 de dolari. Deci nu trebuie să închidem sub această valoare pentru a continua trendul pozitiv. Prețul Eagle nu a reușit să depășească rezistența de la 69 de dolari. Pare că s-a lovit de câteva zile, se tot lovește de ea și se tot împiedică să urce mai sus. Avem în acest moment și un triunghi ascendent pe care l-am modificat față de analiza de săptămâna trecută, deoarece s-au dus punctele de rezistență mai sus, de la 65 au trecut până la 69. Și dacă mă întrebați pe mine, acest triunghi are șansă mai mare să meargă în sus, dar totuși trebuie să ținem cont, să ne uităm să vedem cum performează indicele dolarului, bursa și după chiar Bitcoin. Dacă Bitcoin o să scadă, e clar că o să scadă și celelalte. În momentul de față, Eagle se tranzacționează la 66 de dolari și exact cum este și la Bitcoin, prețul a rămas strâns în ultima săptămână între 60 și 69 de dolari. Cum v-am spus și la Bitcoin, de obicei o tranzacționare în intervale strânse este urmată de o extindere, dar este dificil de prezis cu certitudine direcția pe care o va lua prețul. Trebuie totuși să fim atenți în perioada aceasta, deoarece piața este imprevizibilă. RSI-ul este la 58, încă ni se confirmă trendul ascendent, atunci când RSI-ul este la 50, atunci piața nu are nicio direcție. Să ne uităm un pic și pe volum. Volumul este foarte mic, ceea ce îmi spune că avem șanse să ne corectăm un pic pe e-gold. Dar nu cred că vom scădea de 60 de dolari dacă Bitcoin se păstrează peste 24.000. Și în contextul în care cumpărătorii împing și susțin prețul peste 69 de dolari, e-gold ar putea crește până la 75 sau 78 de dolari în următoarea perioadă și dacă depășește și această valoare, mai avem la 88 și 90 de dolari un următor target. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă ți-a plăcut, nu ezita să ne dai un like și să te abonezi. Îți recomandăm să arunci o privire și peste videoclipul următor. S-ar putea să-ți placă.